Dragă Igor, mă numesc Rodica și vin astăzi cu un mesaj deosebit de felicitare pentru tine. Știu că aduni în buchetul vieții 35 de ani frumoși. Cineva care te iubește nespus, cineva care a făcut foarte multe sacrificii pentru tine ca să te vadă mare și să te vadă bărbatul de astăzi, a apelat la mine și m-a rugat să vin cu un mesaj deosebit de felicitare. Să-ți rămână o amintire vie pentru ziua ta cu ocazia aniversării de 35 de ani. Am scris o poezie pe care o să o dedic din toată inima, dar mai întâi de toate o să-ți spun un sincer la mulți ani și din partea mea și mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Igor să trăiască, mulți ani să înflorească la mulți ani. La mulți ani și toți, toți fericiți. Iar acum este momentul pentru poezia pe care am scris-o din toată inima și care sper că o să-ți răsculească sufletul. E primăvară în calendar. Pe aripi de lumină se îmbracă pământul într-un covor de flori. Magia lor e unică, e răcoare divină. Dau vieții noastre sens, esență, iar zilelor culori. Natura e spectacol, e viață, încântare, iar noi pe lângă ea suntem atât de mici. Adună-ți gânduri multe și vin cu o urare, să văd în ochii tăi a inimii sclipici. Aveam doar 20 de ani când am devenit mămică. Te-am purtat sub inimă 9 luni fără de frică. Cu 35 de ani în urmă am fost binecuvântată de Dumnezeu, când la maternitatea numărul 1 te-ai născut tu, fiul meu. Era o zi însorită de primăvară, se topea umătul, când am simțit cum vrei să vii, că așteptai momentul. La ora 4 dimineața, cu durere, din iubire, am strâns în brațe prima oară boțul meu de fericire. Cântăreai 3 kg și 300 de grame, 52 de centimetri, erai micuț, negruț, ochi ca două cireșele, te țineam în palme, nu mă săturam de tine, erai așa drăguț. Ai avut o copilărie liniștită, creșteai încetişor, iar pe când aveai 8 ani, ți-am dăruit un frățior. Pe 10 septembrie 1995 s-a născut Pavel al nostru și din acea zi frumoasă tu ai devenit bădic. Erai mărișor deja, la școală învățai, iar când te întorceai acasă, în toate mă ajutai. Îi dădeai sticla cu lapte, pe picioare la dormeai, te jucai cu el mereu și tare îl mai iubeai. Timpul a zburat ca gândul, anii au trecut, voi mi-ați umplut viața de sens, nici nu știu când ați crescut. Când aveai vreo 16 ani, în lumea mare am plecat. Am stat doar 6 luni departe, mai mult n-am rezistat. Grijile însă creșteau și am fost nevoită iar să plec să vă pot da un viitor mai bun. Știi bine că soarta mea n-a fost strălucită. Am muncit cât am putut în tot să vă susțin. Eu v-am fost mamă și tată. Tot ce aveam mai bun v-am dat. Mă bucur mult că ai crescut un bărbat adevărat. Educat, respectuos, ți-ai creat familie,
Să-mi aduci noră în casă, mult am așteptat. Mi-ați dăruit doi nepoței, Davide și Ramir. De aici, din depărtare, prin poze vă admir. Îmi sare inima din piept când stau și mă gândesc că în curând încă un nepot de la distanță o să cresc. Să aveți parte de sănătate și de zile senine, iar pe Diana Dumnezeu să o ridice cu brațele pline. O îmbrățișare caldă cu drag îți trimit, căci va fi umageată și ea în curând. Tu ești umărul meu puternic, dragostea cea adevărată, mândria mea și alinarea când lupt cu valul vieții. Îți mulțumesc pentru că ești lacrimă curată. Azi îți dedic o poezie, precum o fac poeții. De 8 martie în fiecare an, în suflet eu îmi amintesc cât de norocoasă sunt că pot să te iubesc. La mulți ani, toți fericiți, cu liniște sufletească. An de an cu cei mai buni, viața ta să te uimească. La mulți ani, dragă Igor, mesajul de felicitare vine din partea mamei Marina, a fratelui Pavel. Mămica ta este foarte recunoscătoare verișorului ei Ion pentru tot ajutorul și susținerea pe care ți-o dă acolo în străinătate. Și a vrut ca eu să menționez și faptul că voi împliniți 10 ani de căsătorie. 10 ani de iubire, 10 ani de un drum nou în viață, în care ați cules roadă bogată, pentru că aveți doi băieți și în curând voi veți fi părinți pentru a treia oară. Ce pot eu să-ți spun, dragă Igor? Pot să-ți spun că din mesajul mamei tale am înțeles că ești un bărbat norocos, pentru că ai o mamă care te iubește enorm de mult, care a făcut multe sacrificii și continuă să le facă pentru a vă da o mână de ajutor, pentru a vă fi în viața mai ușor. Îi mulțumesc, doamne Marina, pentru că a avut încredere în mine ca eu să-ți transmit acest mesaj frumos și vreau să-ți dedic câteva melodii frumoase, să vă dedic vouă, ție și împreună cu soția ta. O să încep cu prima melodie pe care mămica ta m-a rugat să ți-o cânt din toată inima, cu dedicație specială. Ascultă atent cuvintele și încearcă să pătrunzi în esența lor, pentru că a fi mamă nu este ușor. A fi mamă e ceva deosebit, de frumos, dar și greu. La mulți ani, dragă Igor! Cine cu drag te-a legănat, în brațe cine te-a purtat? Cine de mic somnul ți-a vegheat? Când ai căzut, te-ai ridicat, durerea cine ți-a alinat? Cu tine împreună lăcrămat. Când primii pași ai încercat, cu tine împreună lăcrămat. Lângă ea de frică ai uitat. Ea toată viața și-a jertfit pentru copilul ei iubit, rugându-se să fie fericit. Spune dacă știi mai bine al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine. Cine mereu grija îți poartă, orice greșeală cine-ți iartă și cine o viață te așteaptă decât mama. Bine ți-a fost, s-a bucurat, de rău ți-a fost, s-a întristat, tot ce-a avut mai bun ție ți-a dat. Acum că anii au trecut, nimic în schimb nu ți-a cerut,
de cât mai des să vii tu pe la ea. Spune dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine. Cine mereu grija îți poartă, orice greșeală cine-ți iartă, și cine o viață te așteaptă. Decât mama, numai mama poate ști ce e dorul de copil. Dragă Igor, iar acum o să-ți cânt o bucățică de melodie din partea fratelui tău. Frate, azi e ziua ta. Eu sper că ești în companie frumoasă, că închini acolo un pahar de sănătate și păstrezi în amintire și în gândul tău familia. A mai înflorit o floare, frate, în buchetul vieții tale, frate, dragă. Hai cu toți să ridicăm paharele, toată noaptea până răsare soarele. Frate, azi e ziua ta, la mulți ani îți voi ura, pentru tine eu ridic acest pahar. Îți doresc din suflet, frate, mult noroc și sănătate, n-ai trăit pe lumea asta în zadar. Frate, azi e ziua ta, la mulți ani îți voi ura, pentru tine eu ridic acest pahar. Îți doresc din suflet, frate, la mulți ani cu sănătate, n-ai trăit pe lumea asta în zadar. Dragă Igor, să-ți păstrezi familia frumoasă pe care o ai, să ajungeți împreună cu soția la dânci bătrâneți, să aveți bucurii mari de la copii și într-o zi să fiți bunici. De ce nu? Pentru că fiecare vârstă are farmecul ei. Zboară anii în grădire, frate, eu păstrez în amintire, frate, dragă, vremea când doar numai tu m-ai înțeles. Frate, pentru omenie îți mulțumesc. Frate, azi e ziua ta, la mulți ani îți voi ura, pentru tine eu ridic acest pahar. Îți doresc din suflet, frate, mult noroc și sănătate, n-ai trăit pe lumea asta în zadar. Frate, azi e ziua ta, la mulți ani îți voi ura, pentru tine eu ridic acest pahar. Îți doresc din suflet, frate, mult noroc și sănătate, n-ai trăit pe lumea asta în zadar. Și iată așa, dragă Igor, n-ai trăit pe lumea asta în zadar, pentru că te-ai realizat, ți-ai creat o familie, iubești și ești iubit, și pentru că în curând vei fi tătic pentru a treia oară. Iar în finalul acestei surprize vreau să vă dedic o melodie frumoasă ție și soției tale, să vă doresc să vă iubiți până la adânci bătrânețe, iar melodia este din partea mamei, din partea soacrei, da? Cu urări de bine și este anume un blestem ca voi să vă fie bine în viață. Ascultați, vă rog, atent cuvintele și savurați-le din plin, pentru că mai rar în viața asta cineva ne blestemă ca să ne fie bine. Mai degrabă este opusul. Mămica vă iubește și vă blestemă frumos. Cea mai mare împlinire este atunci când în iubire ești dorit la fel de tare de perechea vieții tale. Nu trăim pentru avere, ci pentru o mângâiere. Ăsta e un vis împlinit, când iubești să fii iubit. Voi blestem să vă fie bine, să vă necați în fericire, să vă lovească norocul, să iubiți cum arde focul,
Vă blestem să vă fie bine, să vă necaști în fericire, să vă lovească norocul cât mai des, să iubiți cum arde focul. Nai, nai, na, nai, na, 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 nai, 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 na, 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 na. Banii n-aduc fericirea, dar ei întrețin iubirea. Deci muncește și petrece, că de grabă viața trece. Nu iubește ce n-arată dragostea adevărată, dar secretul de-l ghicești e să dai și să primești. Vă blestem să vă fie bine, să vă necați în fericire, să vă lovească norocul, să iubiți cum arde focul. Vă blestem să vă fie bine, să vă necați în fericire, să vă lovească norocul, să iubiți cum arde focul. Nai, nai, na, nai, na, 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 na. Nai, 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 na, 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 na. Visele să se împlinească, să aveți o viață frumoasă, să trăiți, să aveți de toate, bani, iubire, sănătate. Vă blestem să vă fie bine, să vă necați în fericire, să vă lovească norocul, să iubiți cum arde focul. Vă blestem să vă fie bine, să vă necați în fericire, să vă lovească norocul, să iubiți cum arde focul. Nai, nai, na, nai, na, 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 na. La mulți ani! Și iată așa, dragii mei, vă îmbrățișez cu mare drag și sper că această surpriză o să o păstrați în amintire pentru mult, mult,